va fi prima care vine la apel. Pentru că cineva a numit conștiința glasul lui Dumnezeu în om. Medicii nu știu ce-i conștiința, psihologii încearcă ei să o dibuiască cumva. Noi nu putem localiza conștiința. Dar dacă ar fi să dăm o definiție a conștiinței, conștiința este un organ ceresc pus într-un trup pământesc. Și ea nu va tăcea. Te va necăji și te va mustra ori de câte ori vei fi pornit spre rău. Adu-ți aminte de glasul conștiinței atunci când ai făcut primul păcat, atunci când ți-ai dedat inima să meargă în altă parte, atunci când ai crezut că nu te vede nimeni și nu te știe nimeni. Adu-ți aminte de strigătul conștiinței tale atunci când ai rămas însărcinată și n-a știut nimeni și te-ai gândit să faci un avort. Adu-ți aminte de strigătul conștiinței tale când pentru prima dată n-ai venit acasă seara și te-ai dus în altă parte. Adu-ți aminte cât de tare a strigat conștiința. Ea este vocea lui Dumnezeu în noi. Păcat că nu o ascultăm de multe ori și o trimitem la culcare și spunem, ia mai taci. Și ea revine din nou și din nou, pentru că ea este